Vreau să vă întreb dacă mai aveți încredere în poliția din ziua de astăzi. Doamne, ce să vă spun? Au greșit total. Au greșit total. Trebuia comportamentul, nu agresiv, trebuia să fie mai calm, prin experiența lor de a, că au învățat o carte, o școală, nu? Nu așa, gata, cu război, cu bătaie. Mai aveți încredere în poliția din ziua de astăzi? În ziua de azi nu, toți sunt corupți. Că mai aveți încredere în poliția din ziua de astăzi? Nu. No. De ce? Nu. No. Nu e încredere. Pentru tot ne minte și toți ne face cum vrea. Cum se comportă poliția din ziua de astăzi? Foarte urât. Asta este. Foarte urât. Ați avut vreo experiență așa cu poliția de aici, locală? Sau? Eu am mai avut, da. Și cum s-a comportat? Ce a făcut? Foarte urât. Vorbește foarte urât. Asta este. Asta vă spun. Ați avut vreo... I-a chemat la vreun caz? Nu. M-a chemat. Ei au venit la mine la parte și vorbeau numai urât. Nu. Nu altceva. Unii sunt polițiști, alții sunt milițieni. În miliție nu am încredere, onoare excepțiilor, în poliție da. Încă mai avem milițieni după atâția ani de la... Sigur, avem garcea destui. Cum se comportă un milițian? Ca un om preșcoală. Nu am încredere în poliție pentru că n-am avut probleme cu ea niciodată, nici soțul, nici copiii. Da, vorbim în general. Aveți încredere că își face treaba dacă ați avea nevoie vreodată? Eu am încredere. Aveți încredere? Eu da, am. De ce? Da, am încredere. Nu știu. Mai aveți încredere? Cum se mai comportă polițistul din ziua de astăzi? Chiar nu-mi place cum se poartă. De ce? Ce nu vă place? Ar trebui să calculeze și ei, că și noi suntem tot oameni ca și ei. Deci funcția contează, știu că ține pâinea, dar prea tare luat. Ați avut vreo experiență neplăcută cu ei? Prezența cu astea, cu bolile astea care sunt acum. Sunt și polițiști care nu își fac datoria, credeți? Păi cred că sunt, dacă e de la televizor. Normal, că nu-i dă degeaba. De ce credeți că nu își face datoria polițistul din ziua de astăzi? Depinde de fiecare. De fiecare om. Nu se pricepe sau e vorba de alte interese sau nu vrea, nu poate? Mai sunt și interese, că în ziua de azi toți sunt pe interes. Chiar și poliția, în anumite cazuri. Poliția, da. Mesajul ăsta vrea să ne-l dea poliția, să ne sperie, să nu... Te sperie din bătaie. Păi cum taper cu bastonul ăla pum? E frumos? Dar e normal așa ceva? Nu e normal. Eu vă spun, care e periculos. Băi, frate, sunt periculos și scoți baioneta la tine. Păi dă-i și tu, frate, că te omoare mai bine... Mai aveți încredere în poliția din ziua de astăzi? De la noi? De oriunde. Nu. Nu mai aveți. De ce? Nu-ți face meseria. Vreau să întreb dacă mai aveți încredere în poliția din ziua de astăzi. Cum? Nu. De ce? Dacă nu-ți face datorie.